Salutare lume, eu sunt Alex și azi o să vă arăt cum să descărcați și să instalați GTA San Andreas Multiplayer. Pentru început intrăm pe Google, scriem SAMP, pur și simplu SAMP. Dăm pe prima unde scrie SAMP San Andreas Multiplayer Mod for Grand Theft Auto. Intrăm pe site-ul San Andreasului, în stânga sus, cum ar veni, scrie Downloads, dăm pe el și curenta versiune la SAMP este 0.3z. Dăm pe prima selecție, pe prima, și o să se descarce această chestie, dăm salvează fișierul și acum se salvează, așteptăm. Da. Mă scuzați pentru episodul cu clipboard din această seară, dar nu am avut timp să fac și de-abia mi-am făcut timp să fac și acest tutorial. Dacă vreți să-mi spuneți în comentarii ce tutoriale să mai fac, adică dacă mă uit în comentarii și știu cum să fac un lucru care voi mi-l cereți, o să-l fac. Ok, mai are 30 de secunde. Oh, pardon. 5. Ok, s-a descărcat. Intrăm în el. O să-mi deschidă un setup. Destinația folderului, adică unde aveți voi GTA San Andreas instalați, dacă vi-l găsește automat sau dacă nu, dacă îl aveți în D, de exemplu, dați la Browse și îl căutați aici. Install. Vedem dacă este vreo eroare, nu. Finish. Și acum să vă arăt că merge. Aici, în program file, în Star Games GTA San Andreas și uitați-l. Acum, pentru nume, dați la name și vă scrieți ce nume vreți. De preferat să aibă 8 caractere. Eu așa am numele, dacă mă găsiți pe serverul extrem superstant, înseamnă că eu sunt. Pentru a adăuga un server, dați click pe iconița aceasta, add server. Scrieți IP-ul serverului, IP-urile le găsiți pe Google, pe tot felul. Ăsta e un server care nu mai merge. Ok. Și dacă nu vreți să căutați servere pe net, puteți da aici la internet și vi se încarcă în jur de 4000 de servere. Și nu mai știu unde se scrie. Da. Cel mai bine este să jucați pe servere române, așa că la mod scrieți România și lăsați să se încarce. Și vă alegeți un server. Pentru a băga un server care ați dat la internet și vi l-ați ales, pentru a-l băga la favorite, pur și simplu dați click pe el și pare să băgăm Mega Stunt sau nu, Stunt Live. Dați click pe el și dați tot pe iconița aceasta. Ok. Ștergem de aici România și uitați că îl am la favorite. Cam atât și cu acest tutorial. Ne vedem în tutorialul următor. Până data viitoare. Ciao!